Uitați-vă, eu vreau să ridic o întrebare aici, cu gașca asta, pasa noastră. E că ăștia când să văd că șor strânge oameni, le plăte drumul, le duce și voi știi, păi, ăsta faci tot, plătește lumea. Dar mă, când l-a întrebat-o, bine, să așa să fac, e data 21, cum ați vii lumea, că n-are bani. Deci eu zic că să le plătim drumul, să le ajutăm să ajungă. Asta cum se numește? Nu-i tot așa e. Catare și Șor și Maia Sandu de-am îi demonstrat că ei au fost la furatul miliardul și așa-i? Amândoi. Eu nu țin nici cu Șor, nici cu Maia Sandu, că știu că amândoi sunt tălhari. Și iarăși așa e și istorie. Păi ne majestăți în Moldova asta pe noi. Doamne ferește, așa că trebuie făcut ceva, referendum și atât. Scrieți-vă la mine, vă rog.